Bună ziua, la un nou videoclip. Astăzi ne vom juca Standoff 2 singuri. Pentru că Fabian și cu ceilalți prieteni mei nu m-au sunat și doar singur mă puteam juca. Astăzi vom încerca să luăm un box, că mai trebuie 50 la alias și să facem bronz 3, cam bronz 1, cam pierdut la alias, din păcate. Și nu uitați să dați un like și un subscribe dacă mai vreți episoade de Standoff 2 și cu prietenii mei. Și haideți să începem episodul. Să vedem la ce echipă ne va băga. Ne-a băgat la terorism. La terorist. Ca la terorist. Nu mai știu limba română. Să nu credeți că am carambituri din alea, că de-abia ce am level 2. Easy. Nu sunt toxic cu copii, dar mă apucă și pe mine. Double kill. Mor. M-a omorât cu cuțitul, mă. Fix când a murit la început și rund. O să-mi fac un server de Discord, aveți linkul în descriere. O să aveți linkul în descriere dacă vreți. Și plantă pe la bomba, dar asta este. Am mătut pe amândoi. Singur. Ok. Ok, să vedem mai scopii ce ești aici. Headshot. Unde-i celălalt? Unde-i? Unde este celălalt? Că vreau să mă bat. Ia, că e aici. E în A. E în A. Asta camp, mă. Cred că nu am văzut, mă. Cred că nu am văzut. Mamă, ce l-am lăsat. Ia vă să ne cumpărăm armura. Dacă tot. Mamă, ce și-o luat băiatul. Mamă, ce și-o luat. Tot te mă de ce? Că eu vreau să fac kill-uri. Dar numai, de ce ai dat bombă, mă? Uai, bă, hacker, direct. Direct hacker. Am tras nu știu câte capuri și n-au murit. Ma, grenada flash. Avea pistolul în mână. What the heck, avea pistolul în mână. Mi se pare că scutul ăsta nu te ajută la nimic. Dacă mi l-a omori. Mi l-a omorât. Hai bă, nu vă mai ține. Gata, frate, mai mori. Ia uitați ce are băiatul. Ia uitați ce are băiatul.
S-a activat? S-a activat, mă. L-am omorât și cu bomba. Mori, bă, urâtule. Ana, mă, că l-am încheiat. Ce ar trebui să schimbe echipele? Nu mai am bombe, nici. Ce? Ce că la mine nu mai am scot. După ce mă uit la scot. Uite cu famasul. Să vezi de nu mai ia asta pe la spate. Am tras. Mori. Asta vă sniper, bă, copilul. Și nu uitați, dacă vreți să vă jucați cu mine, mă cheamă Legendă Vie, totul mic. Scrieți numai Legendă Vie și o să vă dea acolo. 2 cu numele Legendă Vie. Mamă, ce l-o m-a lăsat băiatul! Mamă, bă, direct cap, fără să mă uit. Nu mi-a părut armă. Ce vrei? Că-s pro player, ce? Că te uiți așa urât la mine. Ana, mă, că mă. Bă, eu nu știu cum, dar am 301 ping. Asta nu înțeleg. Că am 301 ping. Și asta nu înțeleg. Că am 301 ping și cap la 1. Uai, bă! M-a lăsat 3 viață, bă. Bă, m-a lăsat 3 viață. Păi știi ce ar fi urât la stand-off 2? Că dacă cineva te-ar lăsa cu 3 viață și cealaltă rundă să te lasă tot cu 3 viață. Cea mai urâtă. Bă, de ce ai dat bombă? Care o dat bombă? Îl omor rău. Îl avea și bomba. Vezi cum nu le ia pe la spate. Băi, am luat toate rundele, am luat 6 runde. 6 runde. Easy shit on. Shit on. Bronz 2. Voi pune puțin pe pauză. Am revenit. De ce plus 20? Ți-am luat atâtea runde și tu îmi dai mie plus 20? Ți-am luat atâtea runde și tu îmi dai plus 20. Tu glumești cu mine. Ok, nu mai contează. Mă 4 demon, mă 4. Nu băgați seama acel lucru ce s-a auzit. Deci să nu băgați că am dat din greșeală pe muzici din astea de pe Facebook. Punem o muzică. Da. Pus o muzică. Habar n-am de ce, acum am oprit-o. Cam fain. Nu știu dacă s-a auzit muzica aia pe fundal, dar sper să nu. Provinci. Aici e bună sniperul.
verde. Dacă suntem la counter-terorist, e un sniperul verde. Că n-am. De ce să nu fie bun sniperul verde când există în joc? Asta nu înțeleg. Hai de capul meu. Am che ochi. La terorist. Ce păcat de mine. So sad with me. Vă dau... What the fuck is this? Ana, da, suntem la Câmpeni. Și nu uitați, mă puteți urmări și pe TikTok. Mă cheamă Tudor Andrei Stătescu. Pe TikTok. Instagram. N-am, din păcate. Da, nu vreau. Nu știu că nu are. Sam, că e o prostie, mi se pare. Adică, what the heck? Adică, da, o prostie. Cine n-ar crede că e o prostie? Prostie cu P mare. Bine, dar pentru copii mici e o prostie, dar pentru... Bă, de ce ai dat bombă? Unde e persoana deșteaptă? Oh. Camper. Pe unul l-am văzut. Nu mai are rost. Hai mă, vin aici. Nu te ține. Ăsta nu-l ține. Mori, bă, cât? Ia, bă, ăsta avea făsă. FS, avea FS. Avea FS. Bă, ăsta la noi în bază. Mă duc la noi în bază, că se pare ceva destul de ciudat. La noi în bază, cu siguranță. Unde ești, bă, goloanele? Care a tras? Care a tras? Care a tras? Ana, mă, cum? Dar de ce câștigat ăla? Că am făcut prima chestie. Bă, nu știu, dar dacă vă luați fambu, shotgun famb, și sunteți din ăla tryharderi cu el, dați numai capul. Vrei să vedeți cum? Ia uitați-vă. Unde sunteți, bă, mă, la moilor? Ia uite. Avea spamatoare. Ce vrea să fac? Ăsta-i Putin că mere. Ăsta-i Putin că mere la război. Ăsta-i Putin că mere la război. Ok, uite-l pe Putin la război. Când eu mi-au acest... Bă, Nino... Adică... Eu aveam famă. Am dat într-un meci de un hacker. Într-un meci am dat de un hacker. Mai ești numai eu. Un mătrac. Am aim. Deci cel mai bun aim. Am un aim. Deci că e bombă, frate. Nici măcar o dată nu l-am atins bine cum l-am atins. Fanafal, bă, cu fanafalul nu mai am ce.
Ana, cum? Am bomba. Ai în B. Ia, n-am o duce. Nu, bă. Pe B jucăm. Pe B jucăm, bă. Urât. Urât când e pe B. Urât, deci e foarte urât când e pe B. Easy cup. Hai să plantăm bomba. Da, am plantat-o, bă, am plantat-o. Că dacă plantam bomba, ăla venea direct la mine. Ia, cât ping am? 292. Bă, 292. Voi pune puțin acest video pe pauză, deoarece vreau să pun pe pauză câteva minute. Am revenit, ne luăm aici o armă bună, rău. Văd că băiatul n-a putut să ne ia o rundă, din păcate. Iată, le-am stat afeca, îmi pare rău. Alo! Uite-l! Urât! Urât rău de tot! Urât rău de tot! M-am câștigat, acum am pierdut. Asta e ultima rundă și se schimbă. Ne băgăm iar în nu știu, mi-e cam frică. Sau acolo acolo camp. Altceva n-am. Stăm aici camp. Când vine unul, îi zic căpățână. Dacă vine. Da, e păcat că am pierdut. Dacă nu, asta e rău. Bă, urâtule, ce-o? Vezi că o să stau acolo camp. Imbe, toată ziua. Bă, ori plantat bomba și noi nu i-am văzut, nu pot să cred așa ceva. M-a lăsat 27 vieți. Ce să mai zic, frate, nu trebuie de acolo, unul de acolo. Ce să mai zic? Lasă, fratele meu. Cum joc ăștia că mi-au banana? Deci dacă nu-i bani nici cu banana. Bă, băiatul. Bă, Putin în mișcare. Dacă nu-i bat pe ăștia, eu dau live. Dacă nu-i bați, dau live. Deci eu mă jur că dau live. Eu mă jur pe nimic că dau live. Bă, dar nu mai trage bur.
Bă! Le mai trebuie un punct. Da, pierde. Mi-au și cu P90, mă. P90 ne bat. O zic eu că și cu P90 ne bat. Să vezi că stau aici camp. Stau aici camp. Stau aici camp. Și să vezi cum moare ăla. Ne ofrăm cu 7 banana. Nesimțit. Deci ești de nesimțit ăsta. Bine, spate! Deci m-am chinuit atâta doar pentru o prostie. Atâta de mult m-am chinuit. Strag numai capuri. Aghi. Mai am nevoie de 10. Aceste 10 puncte le voi face la diffuse. Cred. Cum am zis. 7 chiar. La diffuse. Frumos, prea ca la țară. Diffuse provincie. Ce să mai zic? Diffuse province. Și, bă, dacă îți dă, Doamne, să ne pice ceva bun. Dacă ne pică legendară, epică sau chiar mitică, deci eu mă joc ca ultimul transpirat. Am acest skin pe M4. Deci astea sunt cele două ale mele skine care nu pică. Ăla s-a făcut de brăcană. Ia uite-l. Unde sunt? Wow! Ăștia s-ar băga pistol și m-ar bătut. Dropăm în bază. Dropat în bază. Bine că mai avem o armă de rezervă. Joul iubinciu. Care ești acolo? Arată-te. Is mort. Shit on. A? Am înțeles. Bă, dar nu... Bă, dar nu corect. Să vedeți și trolii și au copiii ăștia. Deci să vedeți. What the fuck, nu început bine meciul și deja un omor. A, cred că da lui. Cred că da lui. Să vezi ce trolii și au. Da, uite, nimeni nu mă vede. Să se audă. Uai, câți player sunt acolo. A, uite că vine. Vine unul. Da. O și plantat. What the fuck? O și plantat bomba. Da, nu mai are băiat gel. Bă, uite ce cuțit are băiatul ăsta. Bro, nu te descurci. Wow! Du-te, bănacă, bomba. Bomba, frate. Bomba. Bomba, bă, tu ești.
direct cap. E direct cap, frate. Sărac copil, cred că nu mai pot tot respira. Eu, unde? Cum îl cheamă, frate? Asta cu cuțitul. Betul cu cuțitul. Nu după ăsta. Commander. Puteam lua sniper. Hai mă pe aici, că nu vine nimeni. Da, nu vine. Nu vine, doar mafia. Nu vine, frate. Nimeni nu vine, bă. Nimeni. Nimeni nu vine, bă. Nu vine nimeni. Nu veni, bă. Nu veni. Să-mi iau sniper. Să-mi iau sniper. Ce tot merem pe acolo. Să-mi iau sniper, frate, să-l trag cap. I-am ca lapte cu pâine și cu dulceață și cu și eu sunt o gorila. Trebuie să fim perete. Ioi, ce are Vladimir Putin? Nino a scris bine. A scris Vladimir Putin. Ua, cap. Bravo, Vladimir Putin. Bravo, Vladimir Putin. This guy is so pro. This cat is Suki body. This cat is Suki body. Cogzin păgă. Cogzin păgă. Ia găsim pe unul. Ia bă, Cogzin păgă, unde ești? Uite, vălă de măiră. După Vladimir Putin. Vine și eu cu ei. Stau aici camp. O murit Coxin păgă. Hai cu Vladimir mai suntem. Țin pe doi și bă, să băga copilul ăsta. E unul AFK. Da, what the fuck is this? E unul aici.
Nu te văd nici. Nu zici Ethan. Văd-l mai rău puternic. Deci bă, trebuie să fac o captură repede. Așa. Doar că... Bă, șterge-te. Așa. Frate, M4 mitic. Tu glumești cu mine. M4 mitic. Din 2019. Nu cred. Da. Bă, snob. Mână aici. La mine. Mai prost în asta. A plantat bomba, bă. A plantat ce bomba. Și a plantat ce bomba. Și a plantat ce bomba. Du-te bă că o diffusing eu. Bă, mă duc. Mă duc. Hai că mă duc. Dacă vin 3 pe mine și îi omor, arunc pe geam. Opa, chiar pe geam, dar mă arunc în pat. Că vreau să mai... Nu vreau să fiu... Vreau să am multe subscriberi pe YouTube. Nu aici, dă-i chiar. Du-te, bă, puteam să faci un kill. Asta mă vreau, nu e ghialolile. Bă, să băga la noi pe copilul ăsta.